Deci nici găina cu ouă de aur nu e veșnică. Sigur că însă nimeni nu e veșnic, da? Și Emil Boc a trecut de 60 de ani sau se apropie de 60 de ani, a stat foarte mult timp în fruntea acestui oraș și s-ar putea, dacă la un moment dat, să se erodeze. Nu? Deja la ultima alegere n-a mai ieșit cu un scor uriaș. Deci trebuie să fie atent și sigur că dacă vrea ca administrația asta să continue, trebuie să găsească un succesor de foarte bună calitate. Asta e prima chestie. Sunt lucruri. În ce privește industria, și acolo trebuie să ne gândim cu AI-ul, foarte multe joburi de programatori, mai ales de nivel mai scăzut, care făceau niște rutine mai simple, vor dispărea. Au început să dispară. Da. Deci nici găina cu ouă de aur nu e veșnică. La un moment dat vor veni mai puțin bani de acolo. Industria germană de mașini, care are aici sucursale, care fabrică piese pentru Bosch și altele pentru mașini, e într-o mare dificultate. Poate mâine vor închide o fabrică, 2, 3, iarăși vor fi niște probleme, adică nici prosperitatea asta a Clujului nu riscă să nu fie veșnică. Da, trebuie să te reinventezi din când în când, să te orientezi către alte oportunități. Da, deci trebuie văzut acum în zona de AI, în zona de entertainment, sigur că sunt câteva lucruri.